fiindcă războiul nu încetează niciodată. Și este o mare amăgire să ne închipuim că încetează vreodată războiul diavolului împotriva noastră. Că vreodată diavolul este mulțumit câtă vreme nu ne vede în fundul iadului. Nu este mulțumit. Sfântul Antonie cel Mare, când era dus de îngeri către cerul, nu avea încredere că s-a mântuit. Până n-a intrat pe porțile raiului, încă nu credea că s-a mântuit. Abia atunci s-a liniștit sufletul lui și a avut încredere că s-a terminat războiul acesta nevăzut. Și într-adevăr se dă până la capăt. Se dă până la capăt. Trebuie să încercăm să adunăm toate mărturile acestea ale Sfinților închisorilor, toate mărturile minunilor făcute de ei, ca să înțelegem că Dumnezeu este cu noi, că Dumnezeu este aici și că în acest veac atât de întunecat și de pustiu pentru unii, de fapt lumina lui Hristos luminează tuturor, doar că noi ne închidem ochii și nu vedem. Mie mi se par foarte primejdioase și foarte pilduitoare pentru lumea de acum artificiile, focurile de artificii. Dacă stai noaptea în întunericul nopții, liniștit, încetul cu încetul ochii ți se obișnuiesc cu întunericul și ajung să vadă lumina, chiar foarte slabă, sovală. Și poți să vezi și poți să-ți găsești drumul. Dar dacă izbucnesc artificii, ele îți atrag îndată privirea, sunt minunate, sunt strălucitoare, numai că după aceea te lasă într-un întuneric mai mare decât ai fost înainte. Nu mai vezi, nu-ți mai vezi drumul. De fapt te înșală, nu te ajută. Cam așa este societatea de astăzi, lumea de astăzi. Are tot felul de lumini puternice, tot felul de focuri de artificii care răpesc inima omului și îl fac să nu mai vadă ceea ce este esențial. Iar pe omul rămâne în întuneric, într-un întuneric foarte adânc și foarte întristător și deznădăjduitor și ajunge chiar până la sinucidere. Sunt tot mai multe cazuri de sinucidere și cu cât lumea o duce mai bine, cu atât se sinucide mai mult. Pentru că lipsește rostul vieții. Lipsește Dumnezeu. Omul s-a lăsat amăgit, s-a lăsat înșelat, s-a lăsat atras de aceste artificii, de scânteirile artei, de așa, cinematografii, televiziuni, internetului, jocurilor pe computer. Și l-a pierdut din vederea pe cel care este lumina adevărată, pe Dumnezeu. Și fuge omul după lumini mincinoase, într-un întuneric din ce în ce mai adânc, pentru că părăsește neîncetat lumina cea adevărată. Așa cum Sfinții au găsit în întunericul închisorilor cea mai deplină lumină a lui Hristos, la fel și noi am putea să o găsim dacă am avea tăria să ne despărțim de iluziile care astăzi bântuie lumea. Nu agitațiile politice, nu acuzele interminabile și nu disperările față de conspirațiile unora sau altora pot să le libereze pe om. Nu. Ci adâncirea tainei lui Hristos. Apropierea de Hristos. Zice Scriptura, stați împotriva diavolului și el va fugi de la voi. Dacă ne uităm în închisoare, vedem că cei care au încercat să fie tari, ca să zic așa, cu pumnul, să se ridice așa forțoși, au căzut foarte repede. Iar cei care s-au întors către adâncurile lor, pentru că acolo să deschidă porțile lui Dumnezeu, aceia au ținut cel mai bine, au rezistat cel mai mult. Fiindcă stați împotriva diavolului și va fugi de la voi, nu înseamnă să te apuci să dai pumni diavolului, ci înseamnă să te îndrepți către Dumnezeu. A sta împotriva diavolului înseamnă a te îndrepta către Dumnezeu. Iar cea mai mare înfrângere pentru cei care vor să ducă omenirea la pieire este nu ca omul să stea lor împotrivă, certându-se cu ei, luptându-se cu ei, făcând demonstrații împotrivă. Nu. Cea mai mare înfrângere pentru ei este ca omul să se întoarcă spre Dumnezeu.
Atunci când omul se întoarce către Dumnezeu, Dumnezeu începe să lumineze în el. Și când Dumnezeu luminează în noi, luminează în jurul nostru. Și atunci și alții îl regăsesc pe Dumnezeu. Și este cea mai mare înfrângere a diavolului. Așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor, cât văzând faptele voastre cele bune, să slăvească pe Tatăl vostru cel din ceruri. Asta s-a întâmplat cu Sfinții Închisorilor. Ei n-au avut posibilitatea de a propovădui de pe casă, de a apărea în emisiuni la radio sau la televizor, dar au știut să găsească pe Dumnezeu în adâncurile lor și Dumnezeu a luminat prin ei mai departe. Și cei care suntem astăzi în credință în această țară și nu numai, suntem datorită luminilor. Pe scurt, atât am vrut să spun astăzi, bucurându-mă că mi-a îngăduit Dumnezeu să împart de această cinste, de a spune un mic cuvânt de laudă pentru Sfinții Închisorilor și părându-mă rău că nu pot să vorbesc la înălțimea șertfilor și a iubirilor de Hristos.